mă aflu acum sunt de a ajuta pe cineva care are o problemă specială, farmece și blesteme făcute cu magie neagră îngropate la cap de mort. Pentru a dezlega această problemă am nevoie de această pădure, de aici, din locul ăsta, acest sinistru, aici să las blestemele, aici să las farmecele, aici să las tot răul care se află în această omenire care are nevoie de ajutorul meu. Nu mă dau în lături de a ajuta pe cineva care are nevoie de ajutorul meu. Doamne ajută! Bubă veninată, bubă blestemată, buba bubelor, sora ciumelor, farmece, blesteme, tot ce se află în sufletul, în inima omului care are nevoie de ajutorul meu, nu ezita să mă contactați la orice oră din zi, sabat, noapte. Eu ajut persoanele care au nevoie de ajutorul meu la orice zi. Doamne ajută cu lucru sfânt, cu lucru curat de la Dumnezeu lăsat. Ierburi care eu le am adunate și culese știute numai de mine, eu aici le prepar pentru a trimite leacurile persoanelor care am nevoie de ele, care mă contactează și am nevoie de ajutorul meu. Leacurile care le am, eu le prepar la ora asta știută de mine, preparate, și tot ce este rău, farmece, blesteme, eu arunc în foc ca să ardă rădăcina răului. Farmece, blesteme în calea persoanelor care sunt, în momentul în care iau legătura cu mine, la ele o să le crească binele, sporul, fericirea, împreunarea, dragostea, liniștea și, în primul rând, dragostea să florească, să sporească pentru toată viața. Doamne ajută! Cu lucru sfânt, cu lucru curat, de la Dumnezeu lăsat, să nu avem niciun păcat, să întoarcem înapoi la Cel care ne-a dat. Farmece, blesteme, tot ce a fost să nu rămână răul, nici cât un fir de mac, în patru despicat și în mare aruncat. Doamne ajută cu lucru sfânt, cu lucru curat, de la Dumnezeu lăsat. Să se ducă, să nu se întoarcă, nici acum, niciodată, nici la timp de judecată. Tot ce a fost rău, în inima, în sufletul, în dragostea, în fericirea, în împreunarea și în dragostea persoanei care are nevoie de ajutorul meu, la orice oră m-ar contacta, ajut cu plăcere, la orice oră din zi, sabat, noapte, de la Dumnezeu lăsat, să nu avem niciun păcat, să întoarcem înapoi la care ne-a dat. Cu făcute cu magie neagră să se ducă, să nu se întoarcă nici la timp de judecată. Să se ducă în vânt, să se ducă cum se topește. Așa să se ducă cu fumul, să se ducă pe pustii, să nu se întoarcă niciodată, nici la timp de judecată, să rămânem curați, luminați, în plata Domnului dați, ca argintul cel curat, ca aurul strecurat.